Bună, dragilor! Bine ați venit și revenit pe canalul meu de YouTube. Vreau să încep prin a vă spune că vă mulțumesc tuturor care sunteți abonate la canalul meu de YouTube și vreau să spun și celor care nu sunt abonate că nu le costă nimic dacă dau un click pe abonează-te și încă un click pe clopoțel, dar pe clopoțelul negru. Vă vor apărea acolo 3 clopoțeli și dați pe clopoțelul negru pentru a primi notificare ori de câte ori postez un nou tutorial. Aceasta mă va ajuta și mai mult și pe mine, iar dacă vreți să continuăm la fel de frumos ca și până acum, vă aștept cu drag pe canalul meu de YouTube. Mi-aș cerut foarte multe să vă fac un tutorial pentru acest model de ghetuțe. Astăzi vreau să vă arăt cum l-am lucrat eu. Pentru această ghetuță avem nevoie de talpă. Eu am o talpă Rita, este mărimea 40. Apoi avem nevoie de fire, Alize Diva Silk Effect, cod 261. Și cum să-l țin să se vadă mai bine. Cod 261. Este o culoare foarte, foarte frumoasă. Alize Diva Silk Effect alb, dar ne trebuie foarte puțin. Și la fel Alize Diva Silk Effect negru pentru partea aceasta și pentru prinderea în talpă. Aceste fire și această talpă le găsiți pe www.firdetricotapovești.ro. Deci www.firdetricotapovești.ro. Acolo găsiți fire și pentru încălțăminte și pentru alte lucrări. Doamnele au niște fire foarte bune și sunt foarte prompte și cu siguranță veți, dacă până acum nu ați comandat la dânsele, veți mai comanda pentru că sunt niște femei deosebite. Dacă nu știți pe www.firdetricotapovești.ro, puteți să vă uitați pe pagina Fir de Tricotat Povești. Este pagina doamnei Serena Eftimie și acolo veți găsi aceste fire. Deci este site-ul dânsei, pagina și cu siguranță veți găsi și alte modele de tălpi. Ați văzut că eu lucrez foarte mult pe tălpi și cu fire de la dânsa. Deci, după ce ați achiziționat firele de la doamna Serena Eftimie, de pe site-ul dânsei www.firdetricotapovești.ro, veți putea să începeți să faceți și voi acest model de ghetuță. Așa. Pentru aceasta mai avem nevoie de 1 centimetru cu care vom măsura talpa de jur împrejur. Apoi o pastă. Vedeți cum se șterge. Așa. O sulă cu care vom perfora talpa pentru că aici cleștișorul nu merge. Apoi croșeta numărul 2 cu care vom scoate firele și croșeta numărul 3. Așa. Deci eu mi-am luat ca și reper mijlocul tălpii. Am făcut primul semn. Apoi am pus centimetru. Și
Am măsurat din centimetru în centimetru și am semnat cu pasta. Eu am semnat deja de jur împrejur. După ce ați semnat de jur împrejur, luați sula și vom perfora în felul următor. Să vă măsor un pic să vedeți cam la... Deci de la marginea asta neagră am făcut cam la jumătate de centimetru, da? Acum de sus vine mai mult. Vine cam 1 centimetru. Da, deci de la marginea aceasta până aici cam o jumătate de centimetru. Acum băgăm sula și vedeți, prindem și din partea de talpă. Nu băgăm fix sub rama aceasta maro. Mergem mai încolo puțin. Vedeți? Și vom găuri așa de jur împrejur. După ce am măsurat, am găurit, vom lua croșeta numărul 2 și vom începe să lucrăm cu firul negru. Și vom face în felul următor. Băgăm croșeta, așa, tragem bucla și o lucrăm. Facem un ochi de lanț, băgăm croșeta, acum vom prinde acolo și firul, capătul firului cu care am început, tragem bucla și o lucrăm. Și din nou un ochi de lanț, băgăm croșeta, eu cam așa lucrez toate tălpile care le lucrez în modul acesta, bag doar un picioruș în talpă. Nu este greșit și dacă băgați de 2 ori, fiecare face cum dorește. Deci vedeți un ochi de lanț, băgăm croșeta, tragem firul și vom merge așa de jur împrejur până ajungem din nou aici. Acum am ajuns la capăt, vom face și ultimul, tragem prin ambele, facem un ochi de lanț și acum vom băga prin primul picioruș din talpă. Facem un pas alunecat, tragem o buclă și vom tăia firul. Așa. Deci am terminat cu partea din talpă de jur împrejur. Acum vom lua firul de Alize Diva colorat. Deci este codul 261. Codul 261. Vom lua croșeta numărul 3 și vom face în felul următor. Băgăm croșeta. Așa. Acest capăt de fir îl vom prinde când vom veni cu piciorușele scurte de jur împrejur. Tragem bucla prin spațiul dintre cele 2 piciorușe și vom face 2 piciorușe scurte. Deci 1, 2. În următorul spațiu vom face din nou 2 piciorușe scurte. 1,
și 2. Și mergem din nou. 1 și 2. Și vom merge așa de jur împrejur, cu piciorușe scurte în fiecare spațiu dintre cele două piciorușe din talpă. Vedeți că am prins și capătul firului aici. Acum când vom veni pe partea aceasta, vom prinde și capătul firului negru. Deci mergem cu piciorușe scurte, tragem bucla, lucrăm. Băgăm croșeta, tragem bucla, lucrăm. Băgăm croșeta. Deci mergem cu piciorușe scurte de jur împrejur. Am ajuns și cu rândul de piciorușe scurte aproape la capăt. Împungem prin primul piciorul scurt, tragem bucla, facem un pas alunecat, facem un ochi de lanț și vom începe cu piciorușe scurte în fiecare picioruș scurt. Da? În fiecare picioruș scurt vom face un alt picioruș. Vom merge așa de jur împrejur și cu rândul acesta. Deci piciorușe scurte în fiecare picioruș scurt. Acum că am terminat și al doilea rând, mai avem puțin, vom merge cu al treilea rând, care va fi și ultimul de jur împrejur. Băgăm prin primul picioruș, tragem bucla, facem pas alunecat și facem un ochi de lanț. Acum, nu vom băga aici, ci mai jos cu una. Deci nu vom băga normal pe primul rând, ci mai jos cu 1. Și vom merge așa de jur împrejur. Vedeți? Băgăm la baza rândului al doilea. Și vom merge așa de jur împrejur. Deci vedeți cum iese acum. Deci nu băgăm aici unde am băgat normal dacă merge cu încă un rând de piciorușe scurte, ci mai jos cu un rând. Și mergem așa de jur împrejur. După ce am mers de jur împrejur și cu rândul acesta, deci nu în prima, în al doilea rând mai jos, deci nu împungem în primul rând, ci cu un rând mai jos. Așa. Acum ajungem la capăt. Vom face pasul alunecat. Am ajuns la capăt, băgăm prin primul picioruș, facem un pas alunecat, un ochi de lanț și vom tăia firul. Așa. După ce am mers de jur împrejur, cu marginea aceasta,
Deci ce frumos se așează. Deci am terminat partea de jur împrejur. Acum vom începe să facem partea din față. Și vom face în felul următor. Vom începe cu 7 piciorușe scurte. Așa. Deci vom începe cu 7 piciorușe. Deci vom face cele 7 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și ultimul 7. Vedeți, am prins și firele, capătul firului aici înăuntru. Acum ne întoarcem. Ne întoarcem să tau și firul acesta. Am tăiat firul să se observe mai bine. Deci, normal, noi am băgat aici, da, pentru picioruș scurt. Dar vom face un picioruș scurt alungit. Și vom băga mai jos cu un rând. Deci nu băgăm aici, ci aici. Deci nu aici sus, mai jos cu un rând. Nu aici sus, mai jos cu un rând. Și mergem așa până la capăt. Nu uităm și de primul picioruș. După ce am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, vom face 2 pași alunecați. 1 și 2. Ne întoarcem și pe partea, pe fața lucrului vom merge cu piciorușe scurte. Deci nu băgăm în primul, ci în al doilea. Și mergem cu piciorușe scurte. Așa. Mi-ar plăcea foarte mult să fiți atente la detalii. Au fost fete care m-au întrebat în care băgăm în primul sau în al doilea. Eu cred că am spus de fiecare dată cum. Am ajuns la capăt și vom face din nou cei 2 pași alunecați. Deci am făcut 1, 2 pași alunecați. Ne întoarcem și la fel și aici. Normal, noi trebuia să băgăm aici croșeta, da? Dar vom băga mai jos cu un rând. Nu aici sus, mai jos cu un rând. Deci pe dosul lucrului vom merge cu piciorușe duble alungite. Și mergem așa până la capăt. Deci să nu uitați, la mine este mărimea 40. Acum facem 2 pași alunecați. Așa. Ne întoarcem. Și din nou cu piciorușe scurte. Deci nu băgăm aici, ci în următorul. Mergem așa cu piciorușe scurte. Și la fel vom proceda până la capăt. Deci mergem tot cu piciorușe scurte, 2 pași alunecați, 1, 2, ne întoarcem și nu aici, mai jos cu una vom face piciorușele scurte alungite.
Da? Așa. Acum vom merge cu eu la mărimea 40 am făcut mai multe rânduri. Așa. Încă 2 pași alunecați pe lateral și din nou cu piciorușe scurte. Deci, eu aici am mers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rânduri. Deci eu am mers cu 16 rânduri. Este mărimea 40, după cum v-am mai spus. Nu știu dacă se vede. Talpa de 40. Deci la o mărime mai mică, sigur că vom face mai puțin. Eu am făcut, deci talpa mea are 27 de centimetri. Eu am făcut aici în față cam o treime, am făcut rândurile. Să vă arăt. Deci până aici vin rândurile. Vedeți, cam o treime am făcut. Acum voi puteți și în funcție de cât de în față vreți să vină și partea aceasta. Deci eu am făcut 16 rânduri. Cam o treime din partea, din lungimea tălpii. Așa, deci acest, eu vă spun orientativ. Deci acum mergem din nou cu piciorușe scurte. Și ne întoarcem înapoi cu piciorușe duble, cu piciorușe scurte alungite. Deci eu aici am 3 rânduri și vom reveni la 16 rânduri. Sau în funcție de, cum v-am spus, numărul tălpii. Acum am ajuns la capăt și cu ultimul rând și vom face un pas alunecat. Apoi, eu am făcut limba din 20 de piciorușe. Deci limba am făcut-o din 20 de piciorușe. Voi, dacă este un număr mai mic, puteți face și din 18. Acum vom împărți să avem aici în mijloc să ne rămână 20 de piciorușe. Mai întâi vreau să vă arăt aici. Deci vedeți, de la primul picioruș, de la primul rând până aici, la ultimul, am 9 cm. Ceea ce v-am spus, cam o treime din talpă. Sau... Deci talpa are 27 de centimetri. Cam o treime din talpă am făcut partea aceasta. Ați văzut unde am măsurat? De la primul până aici. Acum puteți face o treime plus încă un rând. Nu este nicio problemă. Asta în funcție de cum doriți și voi. Așa, deci trebuie să numărăm și să punem deci trebuie să am 20
de piciorușe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deci aici în al 21-lea vom pune semnul. Deci eu am aici 20 de piciorușe. 7, așa. Acum, deci trebuie să avem egal și pe o parte și pe cealaltă. Acum vom face în felul următor. După ce am făcut pasul alunecat, vom veni cu pași alunecați sau dacă vreți puteți să tăiați firul și să începeți direct de la limbă. Deci venim cu pași alunecați și aici vom începe primul picioruș. Deci acesta încă este pasul alunecat. Da? Și aici vom începe cele 20 de piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. Deci aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Da? Am făcut cele 20 de piciorușe scurte. Am ajuns la capăt, facem un ochi de lanț, ne întoarcem pe dos și fix sub piciorușul de lanț, sub ochiul de lanț, vom face primul picioruș. Și vom merge cu piciorușele scurte alungite. Da? Deci nu în primul, în al doilea rând. Deci nu în primul, în al doilea rând. Vom face piciorușele scurte alungite. Și mergem așa până la capăt, aici, până la semn. Așa. Să ajungem la capăt. Eu am făcut la limbă cam atâtea cât am făcut și în față. Acum depinde și de... Deci am ajuns la capăt, vedeți aici e semnul pentru până unde trebuia să venim. Facem un ochi de lanț și vom băga în primul picioruș. Da? Deci am făcut ochiul de lanț și băgăm în primul ochi și vom merge din nou cu piciorușe scurte. Apoi pe dos venim la fel. Deci asta este primul rând. Eu am în total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deci până aici este partea din
din față. Da? Apoi, la partea de limbă, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deci am făcut încă 15 rânduri pentru limbă. Deci eu aici am un rând și voi mai face încă 14 rânduri. După cum vedeți, deci această teșitură care este aici va veni acoperită de marginile de lateralele ghetuței. Așa. Acum, voi dacă doriți, puteți să nu faceți dintr-o dată de aici, ci să veniți tot scăzând până aveți 18 sau 20 de piciorușe scurte. Asta în funcție de cum doriți și dumneavoastră. Eu doar vă arăt cum lucrez eu. Deci puteți să faceți așa cum am făcut eu sau să scădeți și pe parte și pe alta la fiecare rând până veniți la dimensiunea dorită a limbii. Eu la acest număr am făcut limba din 20. Dacă vi se pare că se lărgește prea tare aici, puteți să scădeți, dar să aveți grijă să faceți pe același rând. Deci nu împungeți în al doilea, ci în al treilea, ceea ce va însemna că rândul, de exemplu, aici la rândul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? La rândul 10, eu nu împung în al doilea, ci împung în al treilea, va veni exact atâtea piciorușe câte avem și la rândul 9. Deci nu se scade nimic, doar se merge egal. Apoi merge din nou din rândul al doilea. Eu doar vă spun dacă credeți că se prea lărgește, cum să mai manevrați din ele. Așa, deci acum vom merge cu 15 rânduri la limbă. Voi merge eu. Voi în funcție de dimensiunea tălpii. Acum am ajuns la ultimul rând, care îl facem aici la limbă. Așa. Deci, eu am terminat. Voi face 1, 2, 3 ochiuri de lanț și vom începe să lucrăm partea aceasta. Dacă aveți 18, atunci veți face numai 2 aici. Dacă aveți 20 ca și mine, veți face 3, 2, 2 și ultimele 3. Deci am făcut 3 ochiuri de lanț, luăm jeteu, mai facem încă 2 piciorușe duble. Deci avem 1, 2, 3. V-am spus dacă aveți 20 de piciorușe duble aici. Dacă nu împărțiți voi, așa, vom face 1, 2 ochiuri de lanț, luăm jeteu, 1, 2 libere, apoi 2 piciorușe duble. 1, 2 ochiuri de lanț, 1, 2 și facem 2 piciorușe duble. Deci 2 lăsăm libere, 2 piciorușe duble. Așa. Acum 1, 2, 1, 2 libere și 2 piciorușe duble. Deci am făcut așa, 3 piciorușe duble, ne-am înălțat cu 3 ochiuri de lanț, am mai făcut încă 2 piciorușe duble, deci avem 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț, 1, 2,
2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, 2 piciorușe duble, 1, 2 ochiuri de lanț și 1, 2 vom face cele 3 piciorușe duble. 1, 2 și 3. 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Ne întoarcem și vom mai face încă 2 ochiuri de lanț. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Luăm jeteu și acum am locurile aici unde ne-a rămas liber. Vom face 2 piciorușe duble. Deci ne-am înălțat cu 3 ochiuri de lanț plus cele 2 care vin între piciorușele duble. 1, 2 ochiuri de lanț și din nou 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și din nou 2 piciorușe duble. 2 ochiuri de lanț și din nou 2 piciorușe duble. 1, 2 și un picioruș dublu aici. Facem un ochi de lanț și ne întoarcem. Și aici vom face 2 piciorușe scurte și în fiecare picioruș scurt, picioruș dublu, câte un picioruș scurt. Deci vom merge cu piciorușe scurte. Aici avem 2. Deci unde avem lanțul avem 2 piciorușe scurte. Două. Și încă 2. Și ultima. 2 piciorușe scurte. Un ochi de lanț. Ne întoarcem și vom merge din nou cu piciorușe scurte. Mergem până la capăt cu piciorușe scurte. Așa. Apoi ne vom întoarce cu piciorușe scurte alungite. După ce am mers în fiecare picioruș. Facem un ochi de lanț, ne întoarcem și vom merge cu piciorușe scurte alungite, dar nu facem în primul, ci în următorul. Ca să vină puțin rotunjit în partea de sus. Deci nu în primul, ci în al doilea, cu un rând mai jos. Da? Sper că n-am mers prea repede. Deci nu aici, ci mai jos cu 1. Sper să se vadă și partea aceasta. Iar dacă nu, o să mă mai întrebați și în limita timpului disponibil o să vă și răspund. Așa, acum am ajuns la capăt. Facem un ochi de lanț. Aici am vrut să sar una. Așa. Deci ați văzut, am sărit una. Apoi facem un ochi de lanț mai lung și vom tăia bucla.
Deci aceasta este limba noastră. Acum vom face în felul următor. Acum eu, ca să aibă limba o ținută mai bună, am făcut pasul racului pe marginea ei de jur împrejur. Și am făcut în felul următor. De aici, din partea aceasta, chiar din colț, sau și din mai încoace cu una, vom face un ochi de lanț. Apoi ținem firul, băgăm în următoarea, tragem bucla și o lucrăm. Ținem firul, vedeți, țin cu mâna firul, băgăm croșeta de aici, tragem bucla și o lucrăm. Băgăm croșeta, tragem bucla și tragem prin amândouă. Băgăm croșeta, tragem bucla sau firul, cum vreți să-i spuneți, și apoi le lucrăm. Băgăm croșeta, tragem bucla și tragem prin amândouă. Și mergem așa, vedeți, în fiecare spațiu dintre rânduri. Deci ținem de fir, băgăm croșeta, tragem bucla și lucrăm. Vedeți că mergem în spate, nu ca și de obicei cu fața lucrului. Din cauza aceasta îi spune și pasul racului, pentru că mergem înapoi pe lucru. Dacă vreți, puteți să lucrați și piciorușe scurte, de jur împrejur, cum doriți voi. Dar eu am mers cu pasul racului de jur împrejur. Am mers de jur împrejur, am ajuns aproape la capăt. Acum, dacă vreți, puteți să mergeți și până jos, dar nu are niciun rost. Acum, tragem bucla, tragem prin cea de pe croșetă și am terminat și limba. Așa. Acum vom băga limba înăuntru, aici, pentru a începe partea din spate. Vom începe să lucrăm partea de la călcâi. Așa, cu modelul acesta are o ținută foarte bine, foarte bună gheata. Așa, deci acum vom începe să facem partea din spate.